Vă salut! În spatele fiecărui zâmbet dintr-o fotografie de familie se poate ascunde o întreagă dramă. Astăzi vom afla povestea unor oameni ale căror vieți s-au schimbat într-o clipă. Seara de septembrie s-a dovedit a fi surprinzător de caldă, aproape de vară, de parcă natura ar fi decis să facă un ultim cadou generos înainte de instalarea frigului de toamnă. Soarele poleia vârfurile merilor bătrâni din grădina Tamarei Lvovna. Aerul mirosea scândurile gardului încălzite de soare și a o iarbă de toamnă oarecare, astringentă, care deja începuse să se usuce în răcoarea serii. Daria și-a parcat mașina străină veche lângă portița șubredă și-a șters palmele transpirate de la drumul lung pe blugii roși și a zâmbit anticipând momentul în care acum, literalmente într-un minut, Veronica va alerga spre ea, întinzând mânuțele grăsuțe, va țipa bucuroasă cu glăsciorul ei subțire și, în sfârșit, o va putea strânge la piept, va inspira mirosul de copil din creștetul capului, va simți trupușorul cald și încrezător. 2 zile fără fiica ei s-au părut o veșnicie, deși Maxim, soțul ei, îi repeta constant că Dariei îi este util să se odihnească, să fie singură, că petrece prea mult timp cu copilul, și-a uitat complet de ea însăși. Daria nu înțelegea cum te poți odihni de propriul copil, de o mogâldeață de 2 ani, care abia începuse să vorbească în propoziții și o surprindea în fiecare zi cu noi descoperiri. Dar nu a început să se certe cu soțul ei, așa cum nu se mai certa de mult timp pe niciun subiect important, pentru că orice ceartă ducea inevitabil la intervenția soacrei în conversație, iar atunci Daria se trezea unul împotriva a 2 și pierdea întotdeauna. Terenul Tamarei Lvovna era cufundat în verdeață, care se pregătea deja de somnul de iarnă, dar deocamdată încă bucura ochiul cu exuberanța culorilor. Soacra era mândră de grădina ei la fel de aprig și necondiționat cum fusese cândva mândră de fiul ei la careurile școlare, scoțând pieptul în față și privindu-i pe ceilalți părinți cu o superioritate prost ascunsă. Tufele înalte de coacăz negru formau un gard viu de-a lungul gardului. Merii bătrâni, cu crengile contorsionate de vârstă, aruncau umbre lungi pe alee. Zmeura neîngrijită își croia drum prin plasa de sârmă ruginită, de parcă ar fi încercat să evadeze din spațiul care îi fusese alocat. Daria mergea pe alee spre casă, pășind cu grijă ca să nu calce pe merele căzute, când deodată a auzit voci. Contraltoul poruncitor și recognoscibil al Tamarei Lvovna și baritonul jos al soțului se auzeau de undeva din dreapta, din foișorul vechi de lemn, aproape ascuns de desișurile de viță de vie sălbatică, ale cărei frunze începuseră deja să se înroșească, prevestind toamna apropiată. Daria s-a oprit ca trăsnită, iar inima a început să-i bată mai tare, parcă presimțind ceva rău. Ceva din intonație o făcuse să fie în alertă, să încremenească, să se ascundă. În vocea soacrei se auzea acea notă specială, aproape intimă, pe care Tamara Lvovna o păstra doar pentru conversațiile cu fiul ei între 4 ochi, când puteau vorbi deschis, fără martori. Daria știa asta din experiența amară acumulată în cei 6 ani de căsnicie. De îndată ce intra în camera în care mama și fiul purtau o discuție sufletească, intonația soacrei se schimba instantaneu. Devenea accentuat rece sau fals amabilă, de parcă cineva ar fi apăsat pe un întrerupător invizibil. Picioarele au purtat-o singure pe Daria spre foișor, dar mergea cu grijă, ocolind tufișurile, astfel încât crengile uscate să nu trosnească sub picioare, să nu-i trădeze prezența. Inima îi bătea undeva în gât, palmele transpiraseră din nou, dar acum nu de căldură și de drumul lung, ci de o presimțire rea, care creștea cu fiecare pas, se umplea de greutate în piept, îi apăsa respirația. S-a lipit cu spatele de scândurile aspre ale foișorului, a închis ochii pentru o clipă, încercând să calmeze ritmul nebunesc al inimii, și a început să asculte. Vocea Tamarei Lvovna sună insistent, chiar exigent, cu acea intonație specială pe care o folosea atunci când voia să-și convingă fiul de ceva important. Maxim, ei bine cât se mai poate, spunea soacra, și în vocea ei se auzea iritare, o nerăbdare prost ascunsă. Vezi și tu singur, ea nu-i pereche pentru tine. Absolut deloc pereche. Privește-te lucid. Ești un om educat, de succes, lucrezi într-o companie decentă, câștigi bani buni. Dar ea ce? Stă acasă? S-a lăsat de tot? Nu mai seamănă a nimic. Umblă în blugii ăia ei spălăciți, ca o studentă oarecare. Dar ea strângea pumnii atât de tare, încât unghiile îi se înfigeau în palme, dar nu simțea durerea. Întreaga ei ființă era concentrată pe ceea ce se întâmpla de cealaltă parte a peretelui de lemn. Mamă, ei bine, de ce încep iar? Vocea lui Maxim suna obosită, împăciuitoare, dar nu conținea nicio obiecție, doar disponibilitatea obișnuită de a asculta, de a fi de acord, de a se supune.
Am discutat asta deja de 100 de ori. Am discutat, dar nimic nu se schimbă. L-a întrerupt Tamara Lvovna brusc. Mă gândesc la tine, la viitorul tău. Ești încă tânăr, ai toată viața înainte, iar tu tragi hamul ăsta ca un ocnaș. Și familia ei e la fel. Ți-am spus imediat. Tatăl a fost alcoolic. Mama ei a lucrat toată viața ca asistentă medicală într-o policlinică raională. Ce putea să-i dea fiicei? Ce educație, ce cultură? Dar ea a simțit cum totul se răcește în interiorul ei, ca și cum sângele din vene s-ar fi transformat în gheață. Tatăl ei nu fusese alcoolic. Pur și simplu nu rezistase muncii grele de șofer, nervilor, tensiunii constante. Și da, uneori bea mai mult decât ar fi trebuit, mai ales după divorțul de mama. Dar nu fusese niciodată un alcoolic în sensul pe care îl investea soacra în acest cuvânt. Mamă, asta e o prostie, a spus Maxim. Dar nici măcar în această obiecție a lui nu era putere, nu era acea hotărâre necesară pentru a-și proteja soția de atacurile materne. Familia ei este normală, obișnuită. Obișnuită, l-a mai muțărit Tamara Lvovna sarcastic. Dar știi ce spun vecinii? Că Veronica asta, fiica voastră, s-ar putea să nu fie a ta deloc. Privește-o cu atenție. Ea seamănă cu ea, cu Daria asta, iar cu tine, cu familia noastră, nu are nicio trăsătură, niciuna. Daria a simțit cum îi fuge pământul de sub picioare. I se făcuse greață și-a acoperit gura cu mâna, temându-se că acum va țipa, se va da de gol. Veronica. Micuța ei Veronica, fetița blondă și cârlionțată, cu ochi gri enormi. Cum au îndrăznit? Cum a îndrăznit această femeie să spună așa ceva despre un copil? Mamă, dar asta e o prostie totală. Maxim a obiectat din nou, dar vocea îi suna nesigură, de parcă el însuși s-ar fi gândit la cuvintele mamei sale. De unde ai scos-o asta? Sunt femeie, simt astfel de lucruri. Tamara Lvovna și-a coborât vocea la un ton conspirativ. Ea s-a comportat ciudat înainte de sarcină, îți amintești? Tot umbla pe la prietene, pe la nu știu ce întâlniri. Și dacă ți-a pus coarne, a rămas însărcinată din altă parte și ți l-a atribuit ție? Ești sigur că e copilul tău? S-a lăsat o pauză grea, dar ea își ținea respirația, așteptând ca Maxim să se ridice acum și să plece, să-i spună mamei sale ceva tăios, să-și apere soția, să-și apere fiica. Dar el tăcea. Tăcea atât de mult, încât această tăcere devenise insuportabilă, asurzitoare, mai înfricoșătoare decât orice cuvinte. Mamă! A rostit în cele din urmă Maxim încet, cântărind fiecare cuvânt. Chiar dacă am presupune că, ei bine, și ce să fac acum? Nu pot pur și simplu să o iau și să o părăsesc. De ce nu poți? Tamara Lvovna s-a animat, simțind că fiul ei cedează, că aproape a câștigat. Divorțează. Cu cât mai devreme, cu atât mai bine. Te vei elibera de această povară, vei găsi o femeie demnă, iar ea e încă tânără. Își va aranja viața cumva. Nu e atât de simplu. Maxim a oftat greu și în acest oftat nu se auzea durerea despărțirii, nu îngrijorarea pentru familie, ci iritarea față de necesitatea de a rezolva o problemă incomodă. Ea are dreptul la pensie alimentară acum nu doar pentru copil, ci și pentru ea însăși, până când Vera împlinește 3 ani. Îți imaginezi câți bani sunt ăștia? Un sfert din salariul meu pentru copil și încă pensie alimentară pentru ea? Asta înseamnă jumătate din tot ce câștig. Dar ea și-a mușcat buza până la sânge. Deci, iată la ce se gândea. La bani. La cum să economisească la divorț. La cum să scape de soție și fiică cu pierderi minime pentru el. Și mai era și asta cu Vera. Soacra îi spunea intenționat așa Veronicăi. Și ce propui? A întrebat Tamara Lvovna și în vocea ei se auzea dezamăgire. Voi aștepta, a răspuns Maxim după o pauză. Și Daria a auzit în vocea lui un calcul rece, un cinism pe care nu-l observase înainte sau nu voise să-l observe. Până la 3 ani ai fiicei. Apoi voi divorța și va fi doar pensie alimentară pentru copil. Și chiar și pe aia voi încerca să o stabilesc la minim. Cumva mă voi înțelege. Iar ea să meargă la muncă. Nu sunt obligat să o întrețin toată viața. Vezi, ești de deșteptul meu. Tamara Lvovna a zâmbit mulțumită, iar Daria și-a imaginat clar cum arată acum, dând din capul ei vopsit roșcat cu bunăvoință. Mereu am spus că ai un cap limpede. Principalul este ca ea să nu bănuiască nimic înainte de vreme. Deocamdată, rabdă, preface-te că totul e normal. Și apoi vom vedea. Un an va trece repede? Spera mormăit Maxim că deja m-am săturat de văicărelile ei. Tot timpul ceva nu e în regulă. Tot timpul e nemulțumită. Ba că nu o ajut suficient cu copilul. Ba că nu-i ajung banii. Ba că o jignesc cuvintele tale. O jignesc, n-a mai muțărit-o soacra disprețuitor. Adevărul ustură ochii. Eu îi spun adevărul, iar ea se jignește. E slabă, fiule, nu e de nivelul tău, femeia asta. Tu meriți ceva mai bun.
Daria nu mai putea asculta. S-a îndepărtat de foișor. La fel de tăcut cum se apropiase, picioarele ei păreau că nu ating pământul. Plutea într-un fel de ceață, nesimțind nimic altceva decât un țiuit asurzitor în urechi și un gol înghețat în interior. A ajuns la mașină, s-a urcat la volan, a pornit motorul automat, a ieșit pe poartă și abia când acoperișul roșu al casei soacrei a dispărut după cotitură, s-a oprit pe marginea drumului pustiu. A oprit motorul și și-a permis să respire adânc. Pentru prima dată în acele 15 minute teribile, din oglinda retrovizoare o privea o femeie necunoscută, cu o față palidă ca a unui mort și cu ochi enormi, ca ai unui animal hăituit. Dar ea nu s-a recunoscut. Se uita la reflecția ei și se gândea că viața ei tocmai se prăbușise, se făcuse bucăți, ca un castel de cărți de joc, de la o singură mișcare neatentă. Tot ce crezuse în ultimii 6 ani se dovedise a fi o minciună. Dragostea soțului, familia fericită, viitorul comun. Toate acestea fuseseră o iluzie, o imagine frumoasă, în spatele căreia se ascundea indiferența, calculul și trădarea. 1 an. Maxim avea de gând să o mai suporte 1 an, mimând dragostea, familia, grija, și apoi pur și simplu să o arunce ca pe un lucru folosit, ca pe un gunoi care nu mai este necesar. Pensia alimentară la minim. El deja calcula cum să o jefuiască mai bine, cum să economisească pe propria fiică. Iar soacra? Această femeie căreia Daria încercase timp de 6 ani să-i facă pe plac, să câștige măcar un strop de căldură, măcar o aluzie de acceptare, ea tot acest timp să pase pe sub ea. Îi otrăvea sufletul fiului, semăna îndoieli, iar Daria știa despre asta, simțea, dar tot spera că dacă va fi mai bună, mai răbdătoare, mai blândă, situația se va îmbunătăți. Telefonul din geantă a vibrat. Maxim. Daria se uita la numele soțului care apărea pe ecran și nu se putea forța să răspundă. A respins apelul și 1 minut mai târziu a primit un mesaj. L-a deschis cu degetele tremurânde. Scurt și iritat, Maxim întreba unde este, de ce nu a venit. Mama își face griji, Veronica e capricioasă. Dar ea a început să tasteze răspunsul automat. Degetele se mișcau de la sine, de parcă ar fi fost controlate de altcineva. A scris că este acasă, se odihnește, că Maxim poate întârzia cât vrea. A trimis mesajul și imediat a conștientizat absurditatea situației. Ei îi era rău, plecase singură, incapabilă să intre în acea casă, incapabilă să-i privească în ochi pe acești oameni, care tocmai discutaseră cum să scape de ea. Dar avea nevoie de timp. Timp să se gândească, timp să înțeleagă ce să facă mai departe. Pentru că un lucru Daria înțelesese ferm. Stând în mașină pe marginea drumului pustiu, în razele soarelui care apunea. Nu va aștepta 1 an. Nu le va permite să o arunce ca pe un lucru inutil. Nu se va lăsa umilită și înșelată. Va acționa, cum anume încă nu știa, dar va acționa cu siguranță. Dar ea a pornit mașina și a plecat spre casă încet, ca prin ceață. Orașul a întâmpinat-o cu zgomotul obișnuit de seară. Fluxul de mașini, oamenii grăbiți care se întorceau de la serviciu, de la magazine, de la prieteni, la familiile lor, la viața lor obișnuită. Dar Daria nu mai avea o viață obișnuită. Se terminase cu 15 minute în urmă, în foișorul șubred, acoperit de viță de vie sălbatică, când auzise cuvinte care nu pot fi uitate, nu pot fi iertate, nu pot fi trăite rămânând aceeași. Apartamentul a întâmpinat-o cu o tăcere de mormânt și un miros de părăsire, deși plecase doar de 2 zile. În bucătărie, în chiuvetă, stătea ceașca ei de cafea cu resturi uscate de cafea de dimineață. Pe masă era o revistă necitită, deschisă la un articol cu un titlu răsunător despre fericirea în familie și armonia în relații. Dar ea a vrut să râdă de ironia amară a acestei coincidențe. Dar în loc de râs, din gât i-a ieșit un sunet ciudat, înăbușit, asemănător unui suspin sau unui geamăt de animal rănit. A intrat în camera Veronicăi, mică, dar confortabilă, pe care o amenajaseră împreună cu Maxim. Când Daria era însărcinată, atunci erau fericiți. Sau așa credea ea. Poate că el și atunci era nefericit. Dar răbda. Pentru că așa trebuia. Pentru că așa se obișnuia. Pentru că mama îi spusese să rabde. Daria a aprins veioza în formă de stea, care o liniștea de obicei pe Veronica înainte de culcare. S-a prăbușit pe pătuțul cu grații, a strâns la piept iepurașul de pluș cu o ureche ruptă, pe care îl cususe deja de 3 ori, și în sfârșit și-a permis să plângă. A plâns mult, fără zgomot, înecându-se în lacrimi, ștergându-și fața cu pijamaua Veronicăi, care mirosea a cremă de copii și a lapte. Plângea nu din milă de sine, nici măcar din supărare, ci din conștientizarea faptului că în toți acești ani trăise într-o lume inventată,
într-o iluzie pe care și-o crease singură, pentru că își dorea atât de mult să creadă într-o familie fericită, în dragoste, în faptul că totul se va aranja, dacă se va strădui. Când lacrimile s-au terminat, Daria s-a ridicat, s-a spălat pe față cu apă rece, s-a uitat la fața ei plânsă în oglindă și a rostit cu voce tare, ca și cum și-ar fi făcut un jurământ sieși. Nu va fi o victimă. Nu le va permite să dispună de viața ei. Va găsi o modalitate de a se proteja pe sine și pe Veronica. Orice modalitate, care anume, va afla mâine. Iar astăzi trebuia doar să supraviețuiască acestei nopți, cea mai lungă și cea mai înfricoșătoare noapte din viața ei. Noaptea în care lumea ei s-a prăbușit, dar s-a născut o nouă Daria, cea care nu va mai tăcea și nu va mai răbda. Maxim s-a întors târziu, deja după miezul nopții, când Daria stătea întinsă în întunericul dormitorului, cu ochii pironiți în tavan, unde un felinar de stradă desena umbre bizare de la crengile copacului de după fereastră. A auzit cum s-a trântit ușa de la intrare. Cum a intrat în camera copiilor, a stat acolo câteva secunde, apoi pașii lui s-au îndreptat spre dormitor. Daria a închis ochii, prefăcându-se că doarme, dar inima îi bătea atât de tare, încât îi se părea că el cu siguranță o va auzi. Maxim s-a încruntat, s-a așezat pe marginea patului, iar Daria a văzut cum îi studiază fața. Caută ceva în expresia ei, încearcă să înțeleagă dacă minte sau nu. Ciudat, a rostit el încet? Mama spunea că vei veni și credeam că vom merge împreună acasă. Te-a așteptat până seara? Apoi am luat-o eu pe Veronica și m-am întors. Ce se întâmplă? Daria a simțit cum totul se strânge în interiorul ei de frica de a fi demascată, dar s-a forțat să rămână calmă, să nu-și trădeze agitația. Nu am venit, a insistat ea, întorcând privirea într-o parte. Pur și simplu, mama ta probabil nu m-a înțeles corect. Daria nu mă minți. Maxim a ridicat vocea și în intonația lui s-a strecurat iritarea, pe care de obicei o ascundea cu grijă. Ce s-a întâmplat cu tine? Unde și cu cine ai fost? Ce se întâmplă, de fapt? Daria strângea pumnii sub plăpumă, unghiile îi se înfigeau în palme, dar durerea o ajuta să se concentreze, să nu izbucnească, să nu-i strige în față tot ce aflase. Bine, a expirat ea obosită. Am plecat la mama ta, dar mi s-a făcut rău pe drum. M-a durut brusc capul, am amețit? M-am speriat că nu voi ajunge, m-am întors. Am vrut să-ți scriu, să te anunț, dar mi s-a descărcat telefonul. Am ajuns acasă, m-am culcat, am adormit. M-am trezit doar când m-ai sunat. Asta e tot. Maxim s-a uitat la ea îndelung, neîncrezător, iar Daria a văzut cum în ochii lui licăresc îndoieli, suspiciuni, dar el nu a continuat să sape. Pur și simplu s-a ridicat, s-a dus la baie, aruncând din mers. Ascultă, poate ar trebui să mergi la medic? Ești cam ciudată în ultima vreme. Bă, te doare capul, bă, altceva. Poate sunt nervii sau hormonii de după naștere? Dar ea a tăcut, ascultând cum se spală pe dinți, se pregătește de culcare, o culcă pe fiica ei. De parcă nimic nu s-ar fi întâmplat, de parcă lumea nu s-ar fi întors cu susul în jos, de parcă acum câteva ore nu ar fi stat cu mama lui în foișor, plănuind cum să scape de soție. Când Maxim s-a culcat lângă ea, Daria s-a întors spre perete, s-a ghemuit și a stat așa, nemișcată, până când respirația lui a devenit uniformă și profundă. Abia atunci și-a permis să deschidă ochii. Noaptea se târa la nesfârșit. Secundele se transformau în minute, minutele în ore, iar somnul nu venea. Dar ea stătea întinsă și își amintea. Își amintea prima lor întâlnire, când Maxim o adusese pe nepoata sa la școală și s-au ciocnit accidental pe coridor. I se păruse atât de încredere, calm, matur. Își amintea cum o curtase demodat, cavalerește, îi aducea flori, o conducea acasă, o săruta atât de tandru, de parcă ar fi fost o păpușă de porțelan care se putea sparge de la o atingere neatentă. Își amintea nunta, modestă, dar veselă, unde Tamara Lvovna deja atunci se uita la noră cu o nemulțumire prost ascunsă, de parcă Daria i-ar fi furat ceva prețios. Își amintea primele luni de viață în comun, când încă erau fericiți, când Maxim încă nu începuse să se îndepărteze, când soacra încă nu devenise oaspete permanent în casa lor, impunându-și regulile, obiceiurile, părerea despre orice, și apoi sarcina. Dar ea și-a amintit cât de bucuroasă a fost când a văzut cele două liniuțe pe test, cum a alergat la Maxim, fluturând acea bucată de plastic, cum a îmbrățișat-o, a ridicat-o în brațe, a învârtit-o prin cameră. Dar chiar a doua zi a sunat Tamara Lvovna și din acel moment sarcina Dariei a încetat să mai fie treaba lor personală. Soacra îi controla fiecare pas. Îi dădea sfaturi care sunau ca niște ordine, critica medicii pe care îi alesese Daria, insista asupra cunoștințelor sale. Nașterea. Daria și-a amintit durerea,
Frica și cum Maxim stătea pe coridorul maternității, iar prima care s-a apropiat de nou-născuta Veronica a fost Tamara Lvovna, a luat-o în brațe și a spus atunci acele cuvinte pe care Daria încercase să le uite. Ei, nu seamănă deloc cu familia noastră. Se pare că atunci Daria a pus asta pe seama sarcasmului obișnuit al soacrei, pe eterna ei nemulțumire, pe caracterul ei. Dar acum, după conversația auzită, aceste cuvinte căpătaseră un sens complet diferit, sinistru. Când a început să se lumineze afară, Daria și-a dat seama că nu închisese un ochi. S-a ridicat încet ca să nu-l trezească pe Maxim, și-a pus halatul și s-a dus la bucătărie. Maxim și-a pus halatul și s-a dus la bucătărie. A pus ceainicul, a scos laptele din frigider, a turnat într-o ceașcă, s-a așezat lângă fereastră, privind orașul care se trezea, primele mașini care se grăbeau pe străzi, măturătorul care aduna frunzele. O dimineață obișnuită, o zi obișnuită, dar pentru Daria nimic nu mai era obișnuit în acea zi. Astăzi trebuia să ia o decizie. Astăzi începea noua ei viață. Deși încă nu știa exact cum va fi, Maxim a plecat la serviciu la 7:30, bând în grabă cafeaua pe care Daria i-o pregătise automat, din obișnuința acumulată în anii de căsnicie. A pupat-o pe obraz distrat, fără să o privească în ochi, și a fugit, strigând din mers să nu uite să o ducă pe Veronica la activitățile de dezvoltare. Ușa s-a închis, dar ea a stat în hol privind ușa închisă. Apoi a scos încet telefonul din buzunarul halatului și a format numărul Irinei, vecina de scară cu care uneori ieșea cu copiii, bea cafea la locul de joacă, împărtășea problemele cotidiene. Ir, salut, a spus Daria și s-a mirat singură cât de calm i-a sunat vocea. Ești liberă azi? Ne putem întâlni? Trebuie să vorbesc. E important. Desigur, Daria, a răspuns Irina și în vocea ei se auzea o disponibilitate sinceră de a ajuta. S-a întâmplat ceva? Ai o voce cam ciudată. Ne întâlnim. Îți povestesc. Daria nu a intrat în detalii la telefon. În cafeneaua aia unde stăm de obicei. Într-o oră voi fi acolo, a răspuns scurt Irina. Daria s-a îmbrăcat repede cu primele lucruri care i-au picat în mână, blugi și un pulover. A pregătit-o pe Veronica, apoi a plecat la cafenea, o mică unitate la parterul unui centru comercial, unde mamele tinere de obicei se adăposteau de ploaie cu cărucioarele, sorbind cappuccino răcit și discutând despre bolile copiilor, capricii, succese. Irina o aștepta deja la o măsuță din colț, amestecând cu lingurița în cafea, iar când a văzut-o pe Daria, s-a ridicat în întâmpinarea ei, a îmbrățișat-o strâns, prietenește. Povestește, m-a spus ea când s-au așezat. Ce s-a întâmplat? Arăți groaznic, sincer. N-ai dormit. N-am dormit, a confirmat Daria și a început să povestească încet, detaliat, încercând să nu omită niciun detaliu al acelei conversații pe care o auzise pe furiș ieri la foișor. Irina asculta în tăcere, doar ochii îi se măreau tot mai mult, iar pe față îi apărea o expresie de indignare crescândă. A expirat Irina când Daria a terminat. Scuze de înjurătură, dar altfel nu se poate spune. Soțul tău și măsa te discută ca pe un obiect de care trebuie să scape, plănuiesc cum să te păcălească, economisind la pensia alimentară, și mai au și tupeul să se îndoiască de paternitatea copilului. Ăsta e pur și simplu culmea. Nu știu ce să fac, a mărturisit Daria și vocea i-a tremurat pentru prima dată în acea dimineață. Pur și simplu nu știu să plec acum sau să aștept sau ce. Sunt complet derutată. Irina a sorbit din cafea. S-a uitat serios la prietena ei și în privirea ei era ceva dur, suferit, ceva ce vine doar prin propria durere și experiență. Ascultă, Daria, ești totuși o femeie deșteaptă, a început ea încet, alegându-și cuvintele. Ce opțiune ai acum? Prima opțiune. Să continui să trăiești așa cum ai trăit, să aștepți până te va arunca ca pe un gunoi peste un an. A doua opțiune. Să pleci chiar acum, să trântești ușa, să depui actele de divorț. Dar atunci nu vei reuși să pregătești nimic. Te va învinge juridic, financiar, te va lăsa fără nimic. Și mai există a treia opțiune. Care a treia? A întrebat Daria, aplecându-se mai aproape peste masă. A treia opțiune este să acționezi preventiv. Irina vorbea încet, dar ferm. Să aduni materiale despre el, să te pregătești juridic, financiar, să-ți afli drepturile, să aduni dovezi ale veniturilor sale, ale planurilor sale, corespondențe, tot ce te poate ajuta în instanță și să lovești prima, astfel încât el nici să nu apuce să-și revină. Asta e josnic, Daria clătina din cap încet. Eu nu sunt așa. Nu pot face asta. Irina și-a ridicat în sfârșit ochii și în ei era ceva care a făcut-o pe Daria să se simtă inconfortabil. Știi, Daria, și eu gândeam așa cândva,
a spus ea cu amărăciune. Că nu sunt așa, că trebuie să fiu mai presus de asta, mai nobilă, că dacă ești bună, atunci și cu tine se vor purta bine. Și apoi fostul meu a scos toți banii din conturi cu o săptămână înainte de divorț, a trecut apartamentul pe numele mamei sale ca să nu-l împărțim și m-a lăsat cu 2 copii cu pensie alimentară minimă. 8.000, da? 8.000 de ruble pentru 2 copii. Îți imaginezi? Și știi ce am înțeles? Când ești lovit, trebuie să lovești înapoi. Altfel te vor călca în picioare, altfel te vor mânca și nu vor lăsa nici oasele din tine. Daria tăcea, procesând cuvintele prietenei sale și undeva adânc în interior ceva rezona cu aceste cuvinte, ceva rece și hotărât, despre existența căruia nu bănuise înainte. Am un cunoscut, a continuat Irina, scoțând portofelul din geantă. Avocat. Este specializat în divorțuri. Cunoaște toate portițele, toate capcanele. Un tip bun, cinstit. Uite cartea lui de vizită. Măcar du-te la o consultație, află. Ce drepturi ai, în general? Ce ți se cuvine conform legii? Cum să acționezi? Cunoașterea înseamnă putere, Daria. Altfel, acum lupți orbește, fără să știi măcar regulile jocului. Daria a luat cartea de vizită, un carton alb cu litere în relief. Sergei Vladimirovici Krylov. Dreptul familiei. Telefon. Adresa biroului în centrul orașului. S-a uitat mult timp la această carte de vizită, de parcă ar fi încercat să-și citească viitorul în acele litere. Mă voi gândi, a spus ea în cele din urmă, ascunzând cartea de vizită în buzunarul blugilor. Nu te gândi prea mult, Irina i-a acoperit mâna cu palma ei. Timpul lucrează împotriva ta, Daria. Cu cât începi să acționezi mai devreme, cu atât ai mai multe șanse. Și încă un sfat, de la cineva care a trecut prin toate astea. Adună toate documentele importante într-un singur loc. Pașapoarte, certificate, carnete de economii dacă ai, acte pentru apartament, pentru mașină, tot ce găsești, și ascunde-le într-un loc sigur, unde el nu le va găsi. Pentru orice eventualitate, nu se știe niciodată. Dar ea a dat din cap, simțind cum ceva în interiorul ei se răcește și se întărește, cum frica se transformă treptat în altceva, în ceva mai puternic și mai definit. Poate era hotărâre, sau poate disperare, sau ambele la un loc, topite într-un nod strâns în piept, care nu o lăsa să respire adânc, dar îi dădea puterea de a merge mai departe. Veronica s-a trezit în căruciorul de plimbare, s-a foit, a început să scâncească încet. Daria și-a luat fiica în brațe, a strâns-o la piept și-a afundat nasul în buclele moi și deschise la culoare, a inspirat acel miros dulce de copil din creștetul capului, care o liniștea întotdeauna. Fetița a cuprins gâtul mamei cu mânuțele grăsuțe, s-a lipit cu obrazul de umărul ei, iar Daria a simțit cum ceva se întoarce în interiorul ei, cum instinctul matern, puternic și primitiv, se ridică de undeva din adâncuri, acoperind toată frica. De dragul acestui ghemotoc cald și încrezător, era gata să devină oricine, chiar și cea care nu dorise niciodată să fie, chiar și cea pe care ea însă și-ar fi condamnat-o încă ieri, pentru că protejarea copilului nu este josnicie și nici răzbunare, este o necesitate, este un instinct, este o lege a naturii, care este mai puternică decât orice ezitare morală. Și-au luat rămas bun de la Irina la ieșirea din cafenea, dar ea mergea încet spre mașină. Veronica stătea în cărucior, dădea din picioare, bolborosea ceva în limba ei de copil. O zi obișnuită. O plimbare obișnuită a unei mame cu copilul, dar în buzunarul blugilor stătea o carte de vizită, care ardea ca un cărbune încins, amintindu-i că decizia trebuie luată acum, că nu mai este timp de gândire, că fiecare zi de întârziere lucrează împotriva ei. Seara, Maxim s-a întors acasă la ora obișnuită, obosit, flămând, iritat de ceva de la serviciu. Daria l-a hrănit cu cina pe care o pregătise automat, fără să se gândească prea mult la gust. Mâncau în tăcere, fiecare gândindu-se la ale sale. Veronica stătea în scăunelul ei pentru copii, întindea terciul pe măsuță, râdea, și acesta era singurul sunet viu în această tăcere de mormânt. Daria, a spus Maxim, punând brusc furculița jos. Ești sigur în regulă? Poate chiar trebuie să mergi la medic? Ești cam distantă în ultimele zile, parcă ești aici, dar nu ești. Daria a ridicat ochii, s-a uitat la soțul ei, la acest om cu care trăise 6 ani, de la care născuse un copil, pe care, așa cum i se păruse cândva, îl iubea și nu l-a recunoscut. În fața ei stătea un străin, un om străin, care purta masca soțului ei, dar în interior era complet diferit, așa cum ea nu-l cunoștea. Totul e în regulă, Max, a răspuns ea calm, mirându-se cât de uniformă îi sună vocea. Am obosit puțin. Veronica nu a dormit bine zilele astea, a fost capricioasă.
Va trece. El a dat din cap, crezând sau prefăcându-se că a crezut, și a continuat să mănânce. Iar Daria se uită la el și se gândea că mâine îl va suna pe acel avocat. Mâine va începe să acționeze. Mâine va începe războiul ei pentru ea însăși, pentru fiica ei, pentru dreptul la o viață demnă. Și în acest război nu avea de gând să piardă. Biroul lui Serghei Vladimirovici se află la etajul 7 al unui centru de afaceri vechi, dar decent, în inima orașului, unde Daria a ajuns a doua zi, lăsând-o pe Veronica cu mama ei sub pretextul unor treburi urgente. Liftul urcă încet, scârțâind la fiecare etaj, iar Daria stătea lipită cu spatele de peretele metalic rece și încerca să-și stăpânească tremurul mâinilor, strângând și deschizând degetele, repetând în minte ce îi va spune unui om necunoscut despre cel mai înfricoșător și umilitor lucru din viața ei. O cameră spațioasă, cu o fereastră mare cu vedere la un bulevard zgomotos, rafturi de cărți până la tavan, un birou masiv din lemn închis la culoare, au întâmpinat-o cu un miros de cafea, hârtie veche și un fel de colonie bărbătească scumpă. Hârtie veche și un fel de colonie bărbătească scumpă. Pe perete atârnau diplome în rame, scrisori de mulțumire, o fotografie a lui Krylov cu un om important la costum. Serghei Vladimirovici s-a dovedit a fi deloc așa cum își imagina Daria avocații din serialele TV. Un bărbat de vreo 40 de ani, într-un pulover gri și blugi, cu ochi obosiți și buni, în spatele unor ochelari cu ramă subțire, și o voce joasă, care liniștea imediat. "Luați loc, Daria," a arătat el spre fotoliul din fața biroului. "Irina m-a avertizat despre apelul dumneavoastră. Povestiți ce s-a întâmplat." "Nu vă grăbiți, avem suficient timp." Daria s-a așezat și-a pus geanta pe genunchi, a strâns-o cu mâinile, de parcă asta i-ar fi putut da putere, și a început să vorbească. Cuvintele curgeau încet la început, cu poticneli, cu pauze, dar apoi tot mai repede și mai sigur. A povestit despre conversația auzită pe furiș în foișor, despre planurile soțului de a aștepta până la vârsta de 3 ani a fiicei pentru a economisi la pensia alimentară, despre îndoielile soacrei cu privire la paternitatea Veronicăi, despre anii de răbdare și umilințe pe care le înghițise, sperând că totul se va aranja. Serghei Vladimirovici asculta atent, fără a o întrerupe. Făcea notițe într-un carnețel, uneori dădea din cap. Și această înțelegere tăcută a lui o ajuta pe Daria să nu cedeze, să nu izbucnească în plâns chiar acolo, într-un birou străin. Când a terminat, s-a lăsat tăcerea. Avocatul s-a lăsat pe spătarul scaunului și-a scos ochelarii, i-a șters cu un șervețel, i-a pus la loc și s-a uitat serios la Daria. "Daria, am înțeles corect. Doriți un divorț în condiții cât mai avantajoase pentru dumneavoastră?" a întrebat-o el direct, fără ocolișuri. "Vreau dreptate," a răspuns Daria încet, "și protecție pentru fiica mea, astfel încât el să nu ne poată înșela, să ne lase fără nimic. Dreptatea este un concept filozofic." Serghei Vladimirovici și-a împreunat degetele. "Legea este un concept concret. Să vorbim despre lege. Așadar, sunteți căsătorită de 6 ani, copilul are 2 ani. Nu lucrați în ultimii 2 ani. Conform legii, aveți dreptul la pensie alimentară pentru întreținerea copilului și pentru întreținerea dumneavoastră până când copilul împlinește 3 ani. Un sfert din venitul soțului pentru un copil, plus o sumă pentru dumneavoastră, pe care o va stabili instanța, în funcție de nevoile dumneavoastră și de posibilitățile lui." "Știu asta," a dat Daria din cap. "De aceea vrea să aștepte 1 an." "Bine." Avocatul a dat din cap. "Acum întrebarea, la ce sumă puteți conta?" "Depinde de venitul oficial al soțului. Știți cât primește soțul dumneavoastră?" Daria a numit cifra pe care Maxim o numea salariul său. Serghei Vladimirovici a zâmbit și în acest zâmbet era atât de mult cinism profesional, încât Dariei i s-a făcut neplăcut. "Daria, experiența mea de 20 de ani îmi spune că bărbații în astfel de situații tind să-și subestimeze puternic veniturile," a spus el calm. "Primele care se dau în plic, muncii suplimentare, salarii la gri, posturi suplimentare. Aveți nevoie de dovezi ale venitului real, extrase de cont, contracte, adeverințe, corespondențe. Tot ce găsiți, cu cât mai mult, cu atât mai bine. Dar cum pot?" Daria era derutată. "El nu mi va da aceste documente pur și simplu. Sunteți soție, Daria." Serghei Vladimirovici s-a aplecat înainte și în ochii lui a apărut o duritate. "Aveți acces la documentele lui, la telefon, la computer, la poștă, la cardurile bancare care sunt acasă. Folosiți asta, cât timp mai aveți posibilitatea. După ce veți anunța divorțul, el va bloca totul.
va ascunde, va transfera pe rude. Aveți maximum o săptămână, poate 2, pentru a aduna tot ce se poate. Acționați rapid și cu grijă. Daria stătea, procesând aceste cuvinte, și simțea cum în interiorul ei se ridică ceva contradictoriu. Un amestec de rușine și hotărâre, de repulsie față de ea însăși și de înțelegere a necesității. Este un fel de spionaj, a rostit ea încet. Să scotocesc prin lucrurile altuia, să citesc corespondențe. Este protejarea drepturilor dumneavoastră și a drepturilor copilului dumneavoastră, a corectat-o avocatul ferm. Daria, înțeleg ezitările dumneavoastră, dar credeți-mă pe cuvânt. Dacă acum vă veți gândi la noblețe și moralitate, atunci peste 6 luni veți sta într-o garsonieră la periferie cu o pensie alimentară de 8.000 de ruble, încercând să vă descurcați. Iar soțul dumneavoastră va locui în apartamentul vostru comun cu o nouă femeie. Asta doriți? Nu. Daria a clătinat din cap. Nu vreau, atunci acționați. Serghei Vladimirovici i-a întins cartea de vizită cu numerele de telefon. Sunați-mă oricând găsiți ceva important sau dacă apar întrebări. Și încă ceva, Daria. Înregistrați conversațiile. Dacă reușiți să-l provocați pe el sau pe soacră la o discuție sinceră, înregistrați-o pe reportofonul telefonului. Ar putea fi util în instanță. Daria a ieșit din biroul avocatului într-un fel de amorțeală, a coborât cu liftul, a ieșit în stradă, iar orașul s-a năpustit asupra ei cu zgomot, agitație, un flux de oameni care se grăbeau spre treburile lor. Stătea la intrarea în centrul de afaceri și se gândea că tocmai primise instrucțiuni despre cum să devină spion în propria casă, cum să se transforme într-o persoană care scotocește prin lucrurile altora, citește corespondențe, înregistrează conversații și cel mai înfricoșător era că înțelegea că va face asta, pentru că nu avea de ales. Seara în aceeași zi s-a întâmplat ceea ce Daria sperase în secret. Maxim a sunat pe la 7. Vocea lui suna vinovată și iritată în același timp. Daria, am o ședință care s-a prelungit, spunea el repede, înghițind cuvintele. Mă întorc târziu, pe la 10, poate mai târziu. Te descurci singură? O hrănești pe Veronica, o culci? Desigur, a răspuns Daria calm, prea calm. Nu-ți face griji, ne descurcăm. A închis telefonul și a simțit cum inima începe să-i bată mai repede. Timp. Avea timp câteva ore când putea acționa, fără teama că soțul se va întoarce pe neașteptate. Dar ea a culcat-o pe Veronica. Fetița era obosită după o zi întreagă. A adormit repede, sâsâind din nas în pernă. Daria a stat lângă pătuț, privind copilul adormit, apoi s-a dus hotărâtă în dormitor, la biroul soțului. Sertarele biroului se deschideau ușor, nu aveau încuietori. Maxim nu-și încuia niciodată lucrurile acasă, pentru că nu considera necesar, pentru că avea încredere sau pur și simplu nu credea că soția ar putea scotoci prin ele. Daria și-a pus mănușile de menaj, deși înțelegea că este stupid, că amprentele nu aveau nicio legătură aici, dar mănușile creau o oarecare distanță psihologică între ea și ceea ce făcea. În primul sertar erau pixuri, agrafe, carnețele, cărți de vizită ale partenerilor de afaceri. În al doilea, chitanțe vechi, certificate de garanție pentru tehnică, instrucțiuni. În al treilea, cel mai de jos, a găsit un dosar cu documente. Dar ea l-a scos cu mâinile tremurânde, l-a pus pe birou, l-a deschis. Adeverințe de venit, contracte, extrase de cont, chitanțe de primire a numerarului. A început să răsfoiască hârtiile și cu fiecare pagină nouă, ochii îi se măreau tot mai mult. Maxim primea aproape de 2 ori mai mult decât îi spunea. Salariul de bază, plus prime trimestriale, plus niște bonusuri pentru îndeplinirea planului, plus o muncă suplimentară la o altă firmă prin cumul, despre care Daria nu știa deloc. El ascunsese de ea jumătate din veniturile sale ani de zile. Tot acest timp, când ea îi cerea bani pentru copil, pentru ea, pentru niște lucruri necesare, el spunea că sunt puțini bani, că e criză, că salariul întârzie, iar el însuși punea deoparte, aduna, ascundea de ea, pregătindu-se, se pare, pentru acel divorț pe care îl plănuia. Dar ea a fotografiat toate documentele cu telefonul, cu atenție, pagină cu pagină, având grijă ca totul să fie clar lizibil. Apoi a pus hârtiile la loc. A pus dosarul în sertar exact așa cum stătuse, a închis biroul. Mâinile îi tremurau, inima îi bătea cu putere, dar în suflet avea un sentiment ciudat de triumf. Găsise prima dovadă. Începuse să acționeze. A doua zi, Daria a așteptat ca Maxim să plece la serviciu, uitându-și ca de obicei laptopul acasă. Îl uita des când se grăbea. Ea nu încercase niciodată înainte să intre în el, pentru că nu vedea rostul, pentru că avea încredere, pentru că nu voia să știe ceea ce i-ar fi putut distruge iluziile.
Acum nu mai existau iluzii. Și Daria a deschis capacul laptopului, l-a pornit și când a apărut cererea de parolă, a introdus cifrele pe care le știa pe de rost. Data de naștere a Tamarei Lvovna? Parola s-a potrivit, dar ea a zâmbit amar. Cât de simbolic! Chiar și în parolele dispozitivelor sale, Maxim o punea pe mama sa pe primul loc. A deschis poșta, a început să răsfoiască scrisorile, corespondențe cu colegii, scrisori de afaceri, spam, publicitate. Apoi a deschis aplicația de mesagerie. Și aici a început cel mai interesant lucru. Corespondența cu mama sa, lungă, detaliată, care se întindea pe luni de zile. Dar ea a început să citească și cu cât se adâncea mai mult în acele mesaje, cu atât îi era mai greu să respire. O discutau constant, în fiecare zi, în fiecare seară. Maxim se plângea mamei sale de soție, de faptul că Daria cere atenție, cere ajutor cu copilul, are pretenții. Tamara Lvovna turna gaz pe foc, își susținea fiul, îl întărea în ideea că Daria nu este perechea lui, că el merită mai mult, că trebuie să scape de ea, dar ea citea și nu-i venea să creadă ochilor. Iată-l scriindu-i mamei că s-a săturat de moralizările Dariei. Iată-o răspunzând că Daria nu-l prețuiește, nu-l respectă. Iată-l fiind de acord că da, probabil că a fost o greșeală această căsătorie. Iată-o liniștindu-l, spunând că totul se poate repara, că trebuie doar să aștepte momentul potrivit. Daria copia corespondențele, le salva pe un stick de memorie pe care îl cumpărase special pentru asta și cu fiecare mesaj salvat, simțea cum în interior crește nu atât durerea, cât un dispreț rece față de acești doi oameni care pe la spatele ei îi plănuiau distrugerea. A doua zi, miercuri, Daria s-a hotărât să facă cel mai riscant pas. A sunat-o pe Tamara Lvovna dimineața. Vocea ei suna amabil, aproape afectuos. Tamara Lvovna, bună ziua, a spus Daria blând. Aș vrea să mă sfătuiesc cu dumneavoastră. Puteți trece pe la mine astăzi? E legat de Veronica. Am nevoie de părerea dumneavoastră. Soacra, se pare, a fost surprinsă de o astfel de invitație neașteptată, dar ispita de a da un sfat, de a-și demonstra importanța și indispensabilitatea, s-a dovedit a fi mai puternică decât suspiciunile. Desigur, Daria, a răspuns ea și în vocea ei se auzea o satisfacție prost ascunsă. Voi veni după amiază pe la ora 2. S-a întâmplat ceva cu fetița? Nu e nimic serios, a liniștit-o Daria. Pur și simplu vreau să mă sfătuiesc. Pe curând. A închis telefonul, a deschis aplicația de înregistrare a conversațiilor de pe telefon, pe care o instalase ieri la sfatul avocatului. A verificat cum funcționează și a început să aștepte. A pregătit masa pentru venirea soacrei, a pus ceainicul, a scos biscuiți din magazin, ceea ce în sine era o crimă în ochii Tamarei Lvovna, care întotdeauna cocea singură și disprețuia produsele de patiserie cumpărate. Dar astăzi Daria nu avea chef să se străduiască să-i facă pe plac. Tamara Lvovna a sosit exact la 2, așa cum promisese, în cea mai bună rochie a ei, cu o geantă grea, în care cu siguranță se afla o altă plăcintă sau un borcan de dulceață de casă. S-a așezat în fotoliu, s-a uitat critic în jur, a găsit praf pe un raft, a clătinat din cap cu aerul unei persoane care se aștepta la o asemenea dezordine. Ei bine, Daria, povestește ce-i cu nepoata, a început ea sorbind din ceai. Ce te îngrijorează? Daria a pus telefonul pe masă cu ecranul în jos, a pornit înregistrarea printr-o mișcare discretă a degetului și a început conversația de departe despre cum se dezvoltă Veronica, ce vorbește, cum mănâncă, cum doarme. Tamara Lvovna ascultă, dădea din cap, își introducea comentariile, dădea sfaturi pe care nimeni nu îi le ceruse. Și apoi Daria, ca din întâmplare, de parcă doar ar fi reflectat cu voce tare, a rostit fraza pe care o repetase toată seara precedentă. Tamara Lvovna, nu vi se pare că Veronica nu seamănă deloc cu Maxim? A întrebat ea încet, privindu-și soacra drept în ochi. Uite, mă uit la ea și mă gândesc, de ce e așa blondă, cârlionțată, iar noi, eu și Maxim, avem părul închis la culoare, drept. E ciudat cumva. Tamara Lvovna a devenit alertă, a pus ceașca deoparte, a mijit ochii, de parcă ar fi încercat să înțeleagă unde duce această conversație. Dar ispita de a spune ceea ce gândea cu adevărat a fost mai puternică decât prudența. Ei bine, eu am observat asta de mult, Daria, a spus ea, rar, cântărind fiecare cuvânt. I-am spus și lui Maxim, i-am spus. Uite, fetița e leit tu, dar cu familia noastră nu seamănă deloc. Uite, nicio trăsătură comună nu are. Nu vă deranjează asta? Dar ea s-a aplecat înainte și inima îi bătea atât de tare, încât îi se părea că soacra cu siguranță o va auzi. Tamara Lvovna a zâmbit. Și ce ar trebui să mă deranjeze, drăguță? Ei bine, poate vă gândiți că ea...
Daria a făcut o pauză, a tras aer în piept. Că nu e de la Maxim. S-a lăsat o pauză grea. Tamara Lvovna s-a uitat la noră îndelung, scrutător, iar Daria a văzut cum în ochii ei licăresc calculul, suspiciunea, încercarea de a înțelege de ce Daria întreabă asta, ce vrea să audă, și apoi soacra, se pare, a decis că poate vorbi deschis, că Nora însă și-o împinge spre sinceritate. Eu nu gândesc, Daria, a rostit Tamara Lvovna încet și în vocea ei a răsunat veninul. Eu știu, o femeie simte întotdeauna astfel de lucruri. Inima de mamă nu te înșală. Și apoi, înțelegi și tu singură, tu și Maxim nu sunteți o pereche. El e un bărbat educat, cult, dintr-o familie bună. Iar tu, iartă-mă, desigur, dar ești simplă. Familia ta nu e una bună. Tatăl tău a băut, mama ta toată viața a fost asistentă medicală într-o policlinică raională oarecare. Ce ați putut să-i dați fiicei voastre? Ce educație? Dar ea asculta și nu-i venea să creadă că acest lucru se întâmplă cu adevărat. Că se poate vorbi așa unui om în față, cu atâta încredere în propria dreptate, cu atâta dispreț. Adică considerați că trebuie să divorțăm? A întrebat ea și vocea i-a sunat uniform calm, deși în interior totul fierbea. Eu consider că cu cât mai devreme, cu atât mai bine pentru toți, a dat Tamara Lvovna din cap cu încredere. Și pentru Maxim, și pentru tine, și chiar și pentru fetiță. Tu ești încă tânără, îți vei aranja viața cumva, iar fiul meu va fi liber. Își va găsi în sfârșit o femeie demnă, una care îi se potrivește, care va putea fi un sprijin real pentru el, nu o povară. Dar ea a dat din cap, prefăcându-se că se gândește la cuvintele soacrei, dar ea însăși se gândea că totul se înregistrează, că fiecare cuvânt, fiecare intonație, fiecare insultă se salvează în memoria telefonului. Au mai vorbit vreo 10 minute. Tamara Lvovna a continuat să-și dezvolte ideea, povestind cum ar trebui să fie soția ideală pentru fiul ei și cu fiecare cuvânt se îngropa tot mai adânc. Când soacra a plecat în sfârșit, Daria a condus-o până la ușă cu cel mai amabil zâmbet. Și-a luat rămas bun, a închis ușa și s-a sprijinit de ea cu spatele, închizând ochii. O făcuse, înregistrase totul. Avea dovezi. Acum rămânea doar să decidă când și cum să le folosească. Miercuri seara, când Maxim s-a întors de la serviciu, Daria l-a întâmpinat în prag cu o expresie neobișnuit de luminoasă pe față, ceea ce l-a făcut pe soț să fie circumspect și să ridice interogativ o sprânceană. Max, hai să organizăm o cină în familie vineri, a spus ea ușor, de parcă ar fi propus cel mai obișnuit lucru din lume. O invităm pe mama ta, punem masa cum trebuie, stăm cu toții în familie. De mult nu ne-am mai adunat așa. Maxim s-a oprit în hol, dându-și jos geaca, și s-a uitat la soția sa cu nedumerire, care se învecina cu suspiciunea. Serios? A întrebat-o el rar. Vrei să o inviți pe mama mea în vizită? Tu care de obicei încerci să reduci la minimum comunicarea cu ea. M-am gândit că nu mă port corect. Dar ea a ridicat din umeri, mimând stânjeneala. Tamara Lvovna a trecut pe la mine ieri. Am vorbit frumos. Are dreptate în multe privințe. Trebuie să ascult mai mult sfaturile ei. Să-i prețuiesc experiența. O invităm la cină. Voi pregăti tot ce îi place. Maxim s-a uitat la soția sa încă câteva secunde, încercând evident să înțeleagă ce se ascunde în spatele acestei schimbări bruște, dar apoi a dat din cap, hotărând să nu sape mai adânc. Fine, de ce nu? A fost el de acord. Sună pe mama Invo. Doar anunț-o din timp, ca să nu-și planifice nimic pentru vineri. Daria a sunat-o pe Tamara Lvovna imediat, în fața soțului, pentru a nu stârni suspiciuni suplimentare. Și soacra a fost de acord imediat. Chiar s-a bucurat de invitație, probabil hotărând că discuția de ieri își făcuse efectul, că Nora înțelesese în sfârșit care este locul. Iar Daria, punând receptorul jos, s-a dus la bucătărie și a început să întocmească lista de cumpărături pentru cina care avea să devină ultima cină a acestei familii în componența ei actuală, deși despre asta știa deocamdată doar ea. Joia a trecut într-o pregătire febrilă, dar ea a dus-o pe Veronica la mama ei, rugând-o să stea cu nepoata câteva zile, fără a explica motivele, iar mama a fost de acord, deși s-a uitat la fiica ei cu îngrijorare, simțind că ceva nu e în regulă. Apoi Daria toată ziua s-a ocupat de căutări pe internet, a găsit vechiul profil al lui Petru Mihailovici, tatăl lui Maxim, care, după cum s-a dovedit, nu murise deloc cu 15 ani în urmă, ci pur și simplu părăsise familia și locuia într-un cartier vecin al orașului cu o nouă soție. I-a scris un mesaj lung, i-a spus cine este, i-a explicat situația, l-a rugat să se întâlnească, să o ajute, să vină vineri seara și să-i spună fiului său adevărul. Răspunsul a venit peste câteva ore, scurt dar ferm.
Petru Mihailovici a fost de acord. Vinerea a început cu faptul că Daria s-a trezit devreme, la 6 dimineața, deși nu pusese ceasul să sune, și stătea întinsă în pat, privind în tavan, unde nu mai existau umbre de la felinarul străzii, pentru că afară se crăpa de o dimineață cenușie de toamnă. Se gândea că peste 12 ore totul se va schimba, că în seara asta va rosti cuvinte care vor distruge această familie definitiv, public, fără drept de întoarcere. Și ciudat, frica aproape dispăruse. Doar o hotărâre rece și anticiparea momentului în care le va vedea fețele, când vor auzi adevărul despre ei înșiși din înregistrările de pe telefon. Maxim a plecat la serviciu la ora obișnuită, fără să bănuiască nimic, bă chiar și-a sărutat soția la despărțire, mecanic, așa cum se sărută oamenii care trăiesc în căsnicie de mulți ani și și-au pierdut orice pasiune. Dar ea a rămas singură în apartamentul care îi se părea acum străin, un adăpost temporar, de unde în curând va pleca pentru totdeauna. Pregătea cina cu o atenție deosebită, aproape cu o pedanterie ritualică, de parcă nu ar fi fost doar o primire de oaspeți, ci un fel de ritual important. Pui prăjit, pe care îl iubea soacra, salată olivier, plăcintă cu varză, cumpărată de la brutărie, pentru că nu avusese timp să o coacă singură, a acoperit masa cu fața de masă albă, aceeași pe care i-o dăruise Tamara Lvovna la nuntă, când încă se prefăcea a fi bună și primitoare. Pe la ora 6 seara, totul era gata. Apartamentul mirosea a mâncare de casă și a confort, care era complet înșelător, pentru că sub această idilă exterioară se ascundea o bombă cu ceas, gata să explodeze în orice minut. Maxim a venit primul. A fost surprins de ceea ce a văzut și a lăudat soția pentru efort. Și Daria a văzut în ochii lui ușurarea că ea se pare se resemnase, acceptase regulile jocului, devenise așa cum el voia să o vadă, supusă, comodă, sigură, voia să o vadă, supusă, comodă, sigură. Tamara Lvovna a sosit la 6:30 în cea mai bună rochie a ei, cu cercei masivi în urechi, cu un zâmbet mulțumit pe buzele rujate. S-a așezat în capul mesei, fără a cere măcar permisiunea. A examinat aranjarea mesei și Daria a văzut cum soacra dă din cap aprobator, probabil hotărând că Nora înțelesese în sfârșit cine este șeful aici. "Ce bine că te-ai hotărât să ne aduni, Daria," a spus Tamara Lvovna, desfăcând șervețelul. "Familia trebuie să fie împreună, e foarte important." "Maxim, fiule, toarnă-mi, te rog, niște apă." Maxim i-a turnat mamei sale apă cu grijă și au început să cineze, vorbind despre fleacuri, despre vreme, despre ultimele știri, despre sănătatea soacrei, care, ca întotdeauna, se plângea de inimă, de tensiune, de cât de greu îi este singură. Dar ea stătea, mânca puțin, asculta conversația lor și aștepta. Aștepta soneria de la ușă, care trebuia să se audă dintr-un minut în altul. Și iată-o sunând, ascuțit, puternic, sfâșind această idilă falsă. Maxim s-a uitat surprins la soția sa. "E la tine?" a întrebat el, ridicându-se de la masă. "Da," a răspuns Daria calm. "Du-te și deschide, te rog." Maxim s-a dus în hol și Daria a auzit cum s-a deschis ușa, cum a câncremenit în prag, cum din pieptul lui a ieșit un sunet ciudat, asemănător unui suspin sau unui geamăt. Apoi a auzit o voce joasă, familiară ca timbru cu a lui Maxim, dar mai obosită, trăită. "Bună, fiule." Tamara Lvovna a sărit de la masă atât de brusc, încât scaunul s-a răsturnat cu zgomot. Fața i s-a albit, ochii i s-au mărit și și-a dus mâna la inimă, de parcă într-adevăr i s-ar fi făcut rău. "Nu," a șoptit ea privind spre hol. "Nu se poate." Petru, tu ești?" În sufragerie a intrat un bărbat înalt, cărunt de vreo 60 de ani, cu trăsături mari ale feței, în care se ghiceau trăsăturile lui Maxim. Iar lângă el mergea o femeie plinuță de vârsta lui, cu o față rotundă și blândă. Maxim mergea în urma lor, ca în vis, alb, cu privirea fixă, incapabil să rostească vreun cuvânt. "Tată," a expirat el în cele din urmă și vocea i-a tremurat. "Dar tu ai murit!" "Mama a spus că ai murit acum 15 ani. Cum poți fi aici?" Petru Mihailovici a oftat greu, s-a apropiat de masă, s-a așezat pe un scaun liber, iar soția lui s-a așezat lângă el, punându-i mâna pe umăr în semn de sprijin. "Nu am murit, Maxim," a spus el încet privind la fiul său. "Am plecat. Pur și simplu am plecat pentru că nu mai puteam suporta. Mama ta mă distrugea în fiecare zi, în fiecare minut. Control, manipulări, isterii, acuzații. Am încercat să lupt. Am încercat să salvez familia de dragul tău. Dar la un moment dat am înțeles că dacă rămân, pur și simplu o voi lua razna. Sau voi muri cu adevărat. Am plecat, iar ea ți-a spus că am murit.
ca să nu mă cauți. Minte, a țipat Tamara Lvovna isteric, arătând cu degetul spre fostul soț. Minte totul, Maxim, nu-l crede. Ne-a părăsit, m-a înșelat, a băut, a umblat și apoi pur și simplu a fugit, ca un laș. N-am băut niciodată, Tamara. Petru Mihailovici a clătinat din cap obosit și nici n-am înșelat. Dar tu aveai nevoie de o justificare. Aveai nevoie să te prezinți ca o victimă, o văduvă nefericită, care și-a pus toată viața pe altarul educației fiului. Iar eu trebuia să devin ticălosul în această poveste. Așa era mai convenabil. Așa îl puteai controla pe Maxim complet, fără a-i da nici măcar gândul că tatăl ar putea fi în viață. Maxim s-a lăsat pe scaun și-a prins capul în mâini, iar Daria vedea cum lumea lui se prăbușește chiar acum, cum tot ce crezuse toată viața se dovedește a fi o minciună. Mamă, a rostit el înfundat. Spune-mi că nu e adevărat. Spune-mi că minte. Dar Tamara Lvovna tăcea, cu mâinile strânse la piept, și în tăcerea ei era mai multă recunoaștere decât în orice cuvinte. Daria s-a ridicat de la masă, s-a apropiat de fereastră, a scos telefonul din buzunar și toate privirile s-au îndreptat spre ea. Maxim, a spus ea și vocea i-a sunat surprinzător de ferm. Vreau să asculți ceva. A pornit prima înregistrare, aceeași pe care o făcuse duminică, când auzise pe furiș conversația din foișor. Din difuzorul telefonului au început să se audă voci, recognoscibile, dragi și atât de monstruoase în sinceritatea lor. Voi aștepta până la 3 ani ai fiicei, apoi voi divorța. Voi stabili pensia alimentară la minim. Maxim asculta și fața îi se făcea tot mai albă. Mâinile îi se strângeau în pumni. Tamara Lvovna a sărit în picioare, a încercat să-i smulgă telefonul din mâinile Dariei. Ai tras cu urechea? Țipa ea. Ești o spioană, ești un șarpe veninos. M-am apărat pe mine și pe fiica mea, a răspuns Daria rece, îndepărtând-o pe soacră. Și acum ascultă și tu. A pornit a doua înregistrare, cea pe care o făcuse miercuri, când Tamara Lvovna venise în vizită. Vocea soacrei sună clar din difuzor. Fiecare cuvânt se auzea. Înțelegi și tu singură, tu și Maxim nu sunteți o pereche. Familia ta nu e una bună, ea nu e a ta deloc. Fetița asta... Maxim asculta și pe fața lui a apărut o expresie pe care Daria nu o mai văzuse niciodată. Groază, amestecată cu dezgust, îndreptată spre propria mamă. Mamă, a spus el și vocea îi suna ca a unui om care tocmai primise o lovitură mortală. Cum ai putut? Cum ai putut să spui așa ceva despre soția mea, despre fiica mea? Ți-am vrut binele. Tamara Lvovna a izbucnit în plâns și lacrimile ei păreau false, jucate. Am vrut să ai ce e mai bun, să fii fericit. Ea nu ți se potrivește. Chiar nu vezi? Destul. Dar ea a ridicat mâna, oprind fluxul de justificări. Maxim, vreau să divorțez. Avocatul meu are toate dovezile, înregistrările conversațiilor, documentele despre veniturile tale ascunse, adeverințele despre salariul real. Totul. Poți încerca să lupți cu mine în instanță, dar vei pierde. Cer pensie alimentară pentru copil și pentru întreținerea mea în cuantumul integral al veniturilor tale reale. Cer partea mea din apartament. Și cer ca expertiza ADN să confirme paternitatea ta, de vreme ce mama ta se îndoiește atât de insistent de ea. Maxim se uita la soția sa și în privirea lui era o rugăminte, disperare, o încercare de a găsi cuvinte care ar putea schimba ceva. Daria, așteaptă, a început el întinzând mâinile spre ea. Putem discuta totul, putem rezolva totul. Nu am vrut, de fapt. Ea mereu a pus presiune pe mine. M-a manipulat. Am fost slab, nu am putut să o refuz. Iartă-mă, Doamne, iartă-mă. Te iubesc. Și pe Veronica o iubesc. Nu vreau să divorțez. Dă-mi o șansă să îndrept totul. Dar ea se uita la soțul ei, la acest om cu care trăise 6 ani, de la care născuse un copil, pe care cândva îl iubise sau crezuse că îl iubește, și nu simțea nimic. Nici milă, nici bucurie răutăcioasă, nici satisfacție, doar oboseală și un gol ciudat acolo unde înainte fusese inima. Ai avut o șansă, Maxim, a spus ea încet, dar ferm. Multe șanse. De fiecare dată când încercam să vorbesc cu tine despre mama ta, despre cum mă umilește, de fiecare dată când te rugam să fii de partea mea, să mă protejezi, de fiecare dată când înghițeam supărarea și mă prefăceam că totul e în regulă, sperând că vei vedea, vei înțelege, te vei schimba. Ți-ai irosit toate șansele. Tu nu vrei să mă întorc eu. Vrei să se întoarcă comoditatea, soția care gătește, face curat, crește copilul și tace. Dar acea Daria nu mai există. Tamara Lvovna și-a înșfăcat geanta. S-a repezit spre ieșire strigând: blesteme, acuzații, amenințări. Ușa s-a trântit. Petru Mihailovici s-a ridicat.
A încercat să vorbească cu fiul său, dar Maxim stătea, cu privirea fixă într-un punct și nu reacționa la nimic. Daria i-a condus pe oaspeți până la ușă, iar tatăl lui Maxim, plecând, i-a spus încet că vor păstra legătura, că o va ajuta cu ce va putea, deși prin apariția sa o ajutase deja mai mult decât se așteptase. Când toți au plecat, Daria a rămas singură cu soțul ei în apartamentul care devenise brusc complet străin, ostil. Maxim s-a ridicat, s-a apropiat de ea și în ochii lui era furie, pe care nu mai încerca să o ascundă. "Ce vrei de la mine?" a întrebat-o el rece. "Bani, apartamentul. Spune prețul tăcerii tale și să terminăm cu asta." "Vreau dreptate," a răspuns Daria, privindu-l în ochi. "Restul va decide instanța." Maxim s-a întors și a plecat, trântind ușa atât de tare încât au zdrângănit geamurile. Daria a rămas singură în mijlocul sufrageriei, cu resturile cinei nemâncate pe masă. S-a așezat pe podea, chiar acolo unde stătea, și-a cuprins genunchii și și-a permis să tremure. Înfricoșător, insuportabil de înfricoșător, dar o făcuse. Acum nu mai există cale de întoarcere. Următoarele 3 săptămâni au zburat într-un fel de ceață febrilă, în care zilele se contopeau într-o singură tensiune continuă, iar nopțile treceau fără somn, într-o derulare nesfârșită în minte a viitoarelor ședințe de judecată. Maxim s-a mutat la mama sa chiar a doua zi după acea cină și a luat lucrurile în tăcere, fără a o privi pe Daria în ochi, și de atunci au comunicat doar prin avocați. El angajase un avocat scump, acela la costum din 3 piese și cu o față arogantă, care era specializat în a lăsa fostele soții fără nimic. Dar Daria avea dovezi, înregistrări, documente, iar Serghei Vladimirovici o asigura că vor câștiga cazul. Expertiza ADN, pe care Maxim a fost de acord să o facă după lungi insistențe ale avocatului său, i-a confirmat paternitatea cu o acuratețe de 90 și 9%. Și când Daria a primit rezultatele, a sunat-o pe Tamara Lvovna și i-a citit acele cifre cu o voce rece, fără emoții. Soacra a închis telefonul fără a spune un cuvânt și nu a mai încercat să ia legătura. Procesul a fost stabilit pentru luni, în a 3-a săptămână după acea cină memorabilă, și Daria a venit la clădirea cenușie cu coloane, unde mirosea a clor instituțional și a durere umană, cu o jumătate de oră înainte de începerea ședinței. S-a așezat pe o bancă pe coridor, strângând în mâini dosarul cu documente și încercând să-și calmeze tremurul degetelor. Vis-a-vis stătea Maxim cu avocatul său. Vorbeau ceva în șoaptă și Daria a observat cât de mult îmbătrânise soțul ei în aceste săptămâni, se subțiase, slăbise, de parcă viața s-ar fi scurs din el. Ședința a durat 3 ore. Judecătoarea, o femeie de vreo 50 de ani, cu o față obosită și o privire strictă, a studiat cu atenție documentele, a ascultat declarațiile ambelor părți, a ascultat înregistrările conversațiilor pe care Daria le furnizase ca dovezi. Avocatul lui Maxim a încercat să conteste legalitatea acestor înregistrări, susținând că au fost obținute ilegal. Dar Serghei Vladimirovici a parat fiecare atac al său, invocând articole de lege, precedente, faptul că Daria avea tot dreptul să înregistreze conversațiile în propria casă. Când judecătoarea a anunțat decizia, Daria a simțit cum ceva se eliberează în interiorul ei, cum tensiunea din ultimele săptămâni dispare brusc, lăsând în urmă un gol ciudat. Pensia alimentară a fost acordată pentru copil și pentru ea până la vârsta de 3 ani a fiicei, calculată pe baza veniturilor reale ale lui Maxim, pe care ea reușise să le demonstreze documentar. Jumătate din bunurile dobândite în comun, inclusiv partea din apartament, care urma să fie vândut și banii împărțiți. Maxim a ieșit din sala de judecată cu o față de piatră, fără a scoate un cuvânt, iar Daria stătea pe coridor și nu simțea nici bucurie, nici triumf, doar oboseală, o oboseală nesfârșită, copleșitoare. La o săptămână după proces, a găsit o mică garsonieră la marginea orașului, luminoasă, cu ferestrele spre est, de unde dimineața soarele inunda camera cu lumina aurie. Închiriată, temporară, dar a ei, unde nu existau amintiri despre viața trecută, despre familia distrusă, despre trădare. Și-a mutat acolo lucrurile ei și jucăriile Veronicăi, a amenajat un colț pentru copii cu covoare colorate și cărți și pentru prima dată după multe luni a simțit ceva asemănător cu liniștea. Directoarea școlii unde Daria lucrase cândva ca profesoară de literatură a primit-o înapoi cu bucurie, i-a oferit chiar și postul de dirigintă cu un spor salarial. Și Daria a fost de acord, pentru că munca îi oferea nu doar bani, ci și sentimentul de a fi utilă. Îi reda numele, profesia, identitatea pe care o pierduse în anul de stat acasă cu copilul. Într-o marți, când Daria ieșea de la școală după ore, la intrare o aștepta Maxim.
Părea derutat, vinovat și în ochii lui era o rugăminte pe care Dariei îi era neplăcut să o vadă. Daria, vorbim, a rugat-o el încet. 5 minute, nu mai mult. Ea s-a oprit păstrând distanța și a dat din cap în tăcere. Am înțeles totul, a început Maxim repede. De parcă se temea că ea va pleca înainte să termine. Am fost un idiot. Am lăsat-o pe mama să mă manipuleze, nu te-am protejat, m-am gândit doar la mine. Dar am conștientizat totul. Vreau să ne refacem familia. Hai să încercăm din nou, măcar de dragul Veronicăi. Dar ea s-a uitat la el îndelung și în minte îi se derulau amintiri din viața lor, despre cum fusese, cum ar fi putut deveni și cum cu siguranță nu va mai fi niciodată. Maxim, tu nu ai conștientizat că ai greșit, a spus ea calm. Tu ai conștientizat ce ai pierdut. Sunt lucruri diferite. Tu nu vrei să mă întorc eu, ci comoditatea. Dar acea Daria care ierta totul și tăcea nu mai există? Nu mă voi întoarce. Daria, te rog. Nu, ea a clătinat din cap ferm. Dar sunt gata pentru o relație normală de dragul fiicei. Ești tatăl ei și asta e pentru totdeauna. Poți să o vezi. Când vrei, nu te voi împiedica. Dar între noi totul s-a terminat. Maxim a mai stat puțin, apoi a dat din cap, s-a întors și a plecat, cocoșat. Și Daria s-a uitat în urma lui fără nicio milă. Peste 3 luni, când a venit primăvara și zăpada a început să se topească, dezvăluind iarba de anul trecut, Daria se plimba în parc cu Veronica și cu Petru Mihailovici, care devenise pentru ea un aliat și un ajutor neașteptat. Se juca cu nepoata, o dădea în leagăn și în ochii lui era atâta tandrețe, încât Dariei îi se făcea cald la suflet de conștientizarea faptului că există pe lumea asta oameni în care poți avea încredere. Maxim nu se va mai opune, a spus Petru Mihailovici când s-au așezat pe o bancă. A fost de acord cu toate condițiile. Tamara a plecat la sora ei în alt oraș, nu a suportat rușinea. Daria a dat din cap, urmărindu-și fiica, care alerga pe alee, gonind porumbeii. Veronica s-a oprit lângă un strat de flori, s-a ghemuit și a strigat bucuroasă. Mama, uite! O floricică galbenă. Primul păpădie a primăverii își croise drum prin iarba de anul trecut, încăpățânată, strălucitoare, vie. Daria s-a apropiat de fiica ei, s-a ghemuit lângă ea. Pot să o rup? A întrebat Veronica, întinzând mânuța. Nu, soare, a răspuns Daria blând. Las-o să crească, să-i bucure și pe alți oameni. Seara, când Veronica se bălăcea în cadă, râzând și stropind cu apă, Daria stătea pe marginea căzii și se gândea că viața merge înainte, că după cea mai teribilă furtună vine întotdeauna liniștea, că o cădere nu este sfârșitul, ci doar începutul unui nou drum. Nu devenise o eroină, nu se transformase într-un supererou din filme. Rămăsese o femeie obișnuită, obosită, derutată, dar vie, și în asta consta principala victorie. Mamă, noi acum vom fi mereu împreună? A întrebat Veronica privind cu ochii ei gri enormi. Mereu, a promis Daria, și această promisiune era cea mai importantă din viața ei. Telefonul a vibrat pe raft. Un mesaj de la directoarea școlii cu propunerea de a prelua o clasă ca dirigintă. Noi perspective, noi oportunități, o viață nouă pe care o construia singură, cu propriile mâini, din cioburile trecutului distrus. Dar ea a zâmbit, privind-o pe fiica ei, și în acest zâmbet era speranță, tăcută, dar reală. În față era necunoscutul, dar era necunoscutul ei, alegerea ei, viața ei. Și asta era minunat. Comentariile voastre sunt un dialog care ne este drag. Like-ul și abonarea sunt sprijinul vostru pentru creația noastră. O zi însorită și noi întâlniri cu povești bune,